Bună ziua, oameni buni, și bine ați revenit la Aventura TV. Astăzi vreau să vă spun că vă vorbesc dintr-un ținut foarte îndepărtat, dar și cu mici asemănări cu țara noastră. Este vorba despre Noua Zeelandă. Noua Zeelandă este o țară situată pe partea cealaltă a Pământului, mai exact spus aproximativ la aceeași latitudine cu România. Este vorba de 45 de grade, dar de această dată latitudinea sudică, adică în jumătatea sudică a planetei, dar pe partea cealaltă a Pământului, pentru că este traversată de meridianul de 180 de grade. Asta o plasează la o diferență de fus orar între Noua Zeelandă și România de aproape 12 ore, ceea ce este destul de greu să concepem, mai ales prin metoda comunicării, chiar fie ea și digitală, știind că astăzi, de exemplu, aici este ora 12 ziua, iar acasă ai noștri se pregătesc să facă nani, dacă nu, cred că au și făcut-o deja, fiindcă este 12 noaptea sau 11 noaptea. O țară insulară situată în această regiune din sud-vestul Oceanului Pacific, numită Polinezia, deci pe lângă Noua Zeelandă fiind cea mai mare regiune insulară din această regiune, mai sunt și alte insule, mare parte dintre ele vulcanice, sunt unele și coralicene, sunt unele și continentale. Noua Zeelandă, de exemplu, este un ținut insular continental, cu o suprafață de 264.000 de kilometri pătrați, dacă nu mă înșel, deci destul de similară suprafața cu cea a României, cu un climat care diferă oarecum. Vreau să vă spun că acum aici este un fel de final de mai în România, dar este destul de răcoare, fiind și noi suntem de fapt acum în insula de Sud fiind un pic mai apropiată de Antarctica. Antarctica o influențează climatic și cred că acesta este motivul pentru care verile, cel puțin acest început de vară, așa cum l-am conceput eu, mi s-a părut răcoros. Revenim la Noua Zeelandă. Noua Zeelandă are o populație de aproximativ 5 milioane de suflete, destul de puțin populată ca și suprafața teritoriului, ținând cont de faptul că România se învârte în jurul la între 19 și 20 de milioane de suflete, și cu capitala la Wellington. Ca să ajungeți aici, pentru oricare dintre opțiunile dumneavoastră, trebuie să vă înhămați cu foarte multe lucruri care țin de planificare și de organizarea unei excursii. Bună oară, trebuie să vă completați acel formular online numit ETA, adică un fel de autorizație de intrare în Noua Zeelandă. Nu este o viză în sine, România nu mai are nevoie de viză, dar trebuie completat acest formular care se face online și răspunsul este primit cel mai târziu în 72 de ore. După aceea, răbdarea cea mai mare va trebui să fie legată de orele de zbor, pentru că nu sunt puține, se fac în cel mai fericit caz 24-25 de ore. Și aici noi a trebuit să mai zburăm încă o oră și un pic până în Christchurch, unde am fost preluați de fratele lui Dragoș, Bogdan State, care este un fel de ghid și un fel de părinte adoptiv pentru noi în perioada aceasta când stăm aici. Nu stăm mult, noi ne-am luat ca și rezervă de timp pentru obiectivul nostru 10 zile, 10 zile însemnând de fapt cam vreo 5-6 o să stăm pe aici, pentru că restul o să fim călători pe avioane. De unde vom pleca spre Moncook Village. În Moncook Village va trebui să ne înregistrăm la Moncook National Park, unde nu va trebui să plătim taxă de acces în parc, din câte am citit pe internet. În schimb, trebuie să achităm contravaloarea cazării la refugiul din platoul de gheață, chiar Plateau Hut se numește. Dar până acolo drumul este lung. Până acolo vreau să vă spun că pe mine m-a impresionat foarte mult această minunată țară. Dacă aveți ocazia, chiar dacă este foarte depărtată, v-aș dori din suflet să veniți să o vizitați. Un respect deosebit pentru spațiul verde, multe parcuri naționale, totul este conservat
extraordinar de bine, iar oamenii au un cult pentru outdoor. În primul rând, prin vestimentație vezi acest lucru, adesea vezi oameni cu rucsac în spate sau cu o ținută specifică acestor activități legate de natură în general, nu neapărat numai de munte, dar de natură în general. Da, deci am plecat din București și am ajuns la Platou Hat, dar nu v-am spus care este de fapt obiectivul nostru pentru care a trebuit să facem atâta amar de drum. Obiectivul principal al nostru este să urcăm pe cota cea mai înaltă a Noii Zeelande. Este vorba despre Mount Cook, care are o înălțime de aproape 3750 de metri și care este, vreau să vă spun, că este un munte de referință pentru lumea alpină internațională, nu neapărat prin dificultatea lui, cât mai ales prin provocările la care te supune acest munte, prin pasajele expuse, vă spun numai din teorie lucrurile acestea, fiindcă va trebui să le și experimentăm peste 2 zile atunci când ajungem la poalele lui. Și deci, așa după cum vă spuneam, pe lângă provocările pe care le impun acest munte, trebuie să facem față și unei călătorii lungi. Chiar sunt curios să vedem cât însumează această călătorie pe care noi ne-am propus-o, dar sigur nu va fi puțin, pentru că de la Platou Hat și până pe vârf, eu zic că ne apropiem, pentru că o să merg împreună cu Dragostate, colegul și prietenul cu care am mai fost și în alte intemperii de acest gen. Deci mă aștept să strângem undeva la 1500 de metri, în jur de 1400-1500 de metri diferență de nivel, deloc ușori, și o lungime de, eu zic că undeva aproape de 20 de kilometri. Suntem la aeroport Simabil, nu departe de Mount Cook Village. Vreme frumoasă astăzi, aici este și locul unde ne vom despacheta bagajele grele și le vom pune în bagajele grele mai micuțe. Mai sunt încă 2 colegi neozelandezi care merg cu noi, însă ei nu merg pe ruta pe care o să urcăm noi, o să facă cu totul și cu totul altă rută, ba mai mult decât atât o să-și schieze pe una dintre fețele muntele Aoraki. Nu știm pe care rută, dar nu asta e important. Important este că am găsit parteneri cu care să share-uim cheltuielile la elicopter, pentru că din acest loc, mai exact de acolo, o să luăm elicopterul până în Platou Hat, deci până în platoul de sus.
Aici, la refugiu, o să rămânem în această noapte până în jurul orei 12, iar în jur de 12 o să ne luăm drumul spre vârf. Lume multă sus. Se pare că refugiul este deja plin, dar va trebui să ne adaptăm, adică să ne scoatem bagajul de scandal și să dormim pe jos. Până atunci, vă mai delectați cu peisaje din zonă, pentru că această țară, care vreau să vă spun că m-a impresionat foarte mult prin stilul green pe care îl adoptează, multă lume care merge în călătorie, alergare, bicicletă, absolut tot ce înseamnă activitatea outdoor, ca să nu mai vorbim de mediul care este păstrat și conservat într-un ritm și într-un stil absolut fenomenal. Deci, dincolo de peisaje și de stilul de viață, sunt și foarte multe alte lucruri de văzut pe care sper ca prin imaginile pe care vi le prezint să le savurați din plin. Am ajuns la refugiu, stimabili companioni. Am urcat cu elicopterul din Mongkok Village, aproximativ un sfert de oră, între un sfert de oră și 20 de minute. Ne-am cazat, surpriza nu era mare pentru că știam încă de jos că este destul de ocupat. Am fost întrebați chiar de la început dacă avem curt. Avem curt, dar noi tragem foarte tare să nu-l folosim pentru că este mult mai confortabil să pleci din refugiu decât să pleci din cort dimineață. Nu o să plecăm dimineață, o să plecăm undeva la 12 noaptea pentru că e de concasat până pe vârf și îndărât. După cum observați, practic traseul pornește chiar pe acest ghețar.
După care face un S mare, un sinus, și duce undeva spre partea semifinală, adică zona de stâncă, de escaladă. E ceva pe acolo și stâncă și gheață, deci o zonă mai mixtă, un pic mai delicat de abordat. După care vine partea finală, care este numai pe gheață, până pe vârful principal. De ce spun vârful principal? Pentru că este o creastă destul de lungă, ușor ondulată oarecum, și sunt mai multe vârfulețe pe toată această creastă, care cel mai probabil are orientare nord-sud. Așa că ne retragem pentru treburile gospodărești, ne pregătim pentru la noapte și de-a lungul a 16 ore, zicem noi, cor fi 16, cor fi 14, cor fi 18, vom vedea. De-a lungul acestui timp tragem nădejde să urcăm pe cota cea mai mare a Noii Zeelande, pe vârful Aoraki sau Mount Cook, și să revenim cu bine, pentru că, așa după cum vă spuneam, este un munte migălos și destul de delicat de abordat. Bună noaptea, oameni buni! Este 12:30, tragem nădejde că în jur de 1 plecăm spre Marele Gigant. Am ieșit puțin afară pentru că înăuntru este o mică vânzoleală. Suntem un grup restrâns de aproximativ 6 alpiniști care dorim să urcăm pe Marele Gigant astăzi, așa că o să avem o zi lungă. O să pornim chiar de aici, de la refugiu, pe Linda Glacier. O să urcăm pe Linda Glacier până în capătul văii, iar de acolo o să cotim spre vest, dacă mă orientez bine, pe Linda Shelf, un prag glaciar destul de expus și riscant, în sensul că în partea sa superioară sunt niște șgheaburi de unde cad pietre, bucăți de gheață, uneori și zăpadă, și acolo trebuie să fim foarte atenți. După care urmează lungimile de escaladă spre Summit Rocks, iar din Summit Rocks tragem nădejde, pe lumină fiind, că avem tăria necesară de a urca ultimele pasaje spre vârful principal. Așa că zi lungă astăzi. Ceea ce mă nedumerește este un val de nor de ceață care se ridică dinspre vale. Sper să nu ne facă probleme cu orientarea, fiindcă nici cărarea nu este foarte bine bătută. Au fost câțiva băieți pe ghețari ieri, s-au și întors, deci n-au rămas peste noapte acolo. Așa că o mică idee de traseu cât de cât bătut avem. Dar vom vedea cum vor sta lucrurile. Până una alta, vă dorim o noapte plăcută, să aveți o cafea gustoasă de dimineață și să ne fiți alături măcar cu gândul, pentru că e nevoie de un gând bun într-un astfel de moment când noi încercăm să urcăm pe un munte nu foarte dificil, dar anunțat a fi periculos.
poate... No, I was trying to figure out with the tech one. Doi pione. It's quite nice if that's straight, but if you get steep getting out. Bună dimineața, stimabili! Cel mai probabil, nu m-am uitat la ceas, dar cel mai probabil este 9. Da. Complicat. Am plecat de la 1 azi noapte și am tras atâtea ore ca să putem să ajungem la aproximativ 3500 de metri. Suntem aici, 3550 chiar, după spusele colegului Dragostate. Complicat. Și nu atât de complicat cât de periculos. Deci munte care nu te lasă niciun pic. Te ține în priză. Avem o porțiune de acomodare mai la început, pe care am făcut-o pe ghețar, pe care am făcut-o azi noapte. Dar aceasta s-a terminat undeva în jurul cotei de 2750 de metri. După care au început tăriile, adevărat. Traverseuri, zăpada, beton. Deci am stat numai pe colțari și numai pe colții din față, deci colții frontali efectiv, pentru că n-ai cum să... Da, colegul Dragoș a ajuns în regrupare, motiv pentru care trebuie să... Asta înseamnă că a regrupat și s-a autoasigurat, motiv pentru care pot să îi las coarda liberă, să o tragă și să o fileze și să mă asigure și pe mine, pentru că din bucata asta tehnică, unde ați văzut imagini mai devreme, din bucata aceasta tehnică, nu știm exact câte mai avem, 2-3 lungimi până pe vârful de stâncă sau vârful stâncos se numește pe limba română. Iar de acolo încă două chestii, încă două obstacole, un vârf. Stai un pic! Încă un vârf mai mic și după aceea vine de Main Summit, adică vârful principal, 3725 de metri, spre care aspirăm și noi și tragem nădejde că o să ajungem acolo în jur de ora 10, 10 jumătate, pentru că după aceea ne așteaptă o retragere lungă și delicată, multe rapeluri, din nou traverseuri, și adică pe românește o luăm din nou de la capăt, numai că
de această dată în sens invers, adică descendent. Da. ...3725, oameni buni, o cotă obținută cu surarea frunții. Vreau să vă spun că ne-a dat foarte mult de furc acest munte. După... Ia zi, domnul State, după câte ore? Cotă a acestei țări și cea mai înaltă cotă a Alpilor din Noua Zeelandă. Vreau să vă spun că este o zonă superbă, chiar vă recomand să veniți. Nu despre asta o să discutăm acum. Ceea ce am să vă arăt, pentru că se merită, este turul de orizont, pentru că absolut cât vezi cu ochii, de aici, de pe această axă montană, de pe această linie montană și până depărtare spre est, dacă nu mă înșel, unde se vede Pacificul, deci linia Pacificului, este un contrast minunat între ocean și munte. Da, este fascinantă țara asta.
După 17 ore pot să spun că ne aflăm în zona de confort. În sensul că și-a putut să pătimească pipoțelele noastre astăzi. N-ați vrea să știți. În câte emoții am trecut. Emoții, primul rând, care nu țin de pregătirea noastră fizică sau tehnică, și de intemperiile naturii. Una dintre ele este asta. Căderile de pietre, căderile de gheață, tot timpul să stai cu ochii în patru, să fii atent pe unde treci. Vreau să vă spun că noi ne lăudăm acum că a trecut partea mai grea, dar avem niște crevase de traversat de toată frumusețea. Crevase însemnând crăpături în masa ghețarului de vale, dar se întâlnesc crevase și în ghețarii montani mai suspendați, însă ele sunt pe ghețarii de vale mai frecvente și mai periculoase pentru noi. Da. Așa că n-am renunțat la echipamentul din dotare. Încă mergem legați în coardă. Încă suntem, vai mama noastră, obosiți, nemâncați, nebăuți, Da. Dar am meritat. Am făcut unul dintre, cred că, cei mai frumoși munți care i-am urcat vreodată în viață. Da, sunt alții care, într-adevăr, pot concura cu Moncuc, însă acest munte este superb. Cred că este cuvântul care se potrivește cel mai bine. O să discutăm la finalul emisiunii ce a însemnat pentru mine acest munte și am să vă spun, o să vă dau și multe detalii tehnice legate de acest minunat masiv muntos. Aurachi în denumirea băștinașă, Moncuc după numele primului om care a descoperit acest masiv muntos. După memoria mea, parcă la asta se referă numele muntelui respectiv.
Se strică vremea, oameni buni, în Noua Zeelandă. Era și normal să se întâmple așa, pentru că știam asta încă de când am plecat din țară, că noi nu avem fereastră de vreme bună decât maxim 3 zile și am fost norocoși din acest punct de vedere. Am preferat să rămân un pic mai în planul marginal al imaginii, tocmai pentru a vă bucura de acest minunat peisaj, de acest contrast splendid pe care îl vedem destul de adesea în Noua Zeelandă, de lac cu munte mare, munte, ocean, munte și așa mai departe, iar Noua Zeelandă este locul ideal pentru a vedea astfel de minunății ale mamei naturii. Bun, vreau să vă spun că am încheiat un capitol destul de important și serios din călătoria noastră, zic eu, în sensul că ne propusesem de acasă să atingem cota cea mai înaltă a Noii Zeelande, respectiv provocatorul Mount Cook sau Aoraki, obiectiv pe care l-am atins, dar cu sacrificii mari, mai ales de ordin emoțional. Vreau să vă spun că a fost unul dintre printre munții cei mai serioși care i-am urcat în viața mea, nu neapărat ca dificultate, cât mai ales ca riscuri. Și când vorbesc de riscuri, nu vorbesc obligatoriu de riscurile de ordin alpin, cât mai ales de riscurile de ordin natural. Bunăoară, cred că problema cea mai mare cu care ne-am confruntat în această expediție au fost căderile de pietre și avalanșele pe alocuri, dar nu de mare amploare. Vorbesc de traseul pe care l-am parcurs noi și multe astfel de tipuri de intemperii. Dar, per total, vreau să vă spun că Mount Cook este un munte absolut superb. De ce spun lucrul acesta? Pentru că Clubul Alpin din Noua Zeelandă, care cred că a fost principalul militant pentru a păstra acest munte cât mai curat cu putință și pentru oamenii care într-adevăr știu cum trebuie să parcurgi un munte cu specific alpin, au preferat să-l păstreze aproape cum ar trebui să fie. Nu au amenajat decât câteva regrupări. Între regrupări nu există mijloace de asigurare, trebuie să te autoasiguri, fie că folosești un friend sau un piton sau un cui de gheață, adică pe porțiunile de escaladă au păstrat numai regrupările, au amenajat numai regrupări. Între regrupări trebuie să te autoasiguri cu mijloacele tehnice din dotare. Am revenit la refugiu destul de epuizați, spun sincer lucrul acesta, după aproximativ 16 ore de mers efectiv, asta dând la o parte momentele despre care v-am vorbit, cu rătăcitul pe culoare sau cu întârziatul trăgând de corzi atunci când am făcut rapelul, și cu momentul adevărului, aproximativ 18 km parcurși cu 1450 de metri diferență de nivel pozitivă. Da, deci s-a adeverit oarecum ceea ce am preconizat la începutul emisiunii noastre, așa că pe final, bomboana de pe tort, bineînțeles, peisajul extraordinar de frumos al acestei țări, cu munți, lacuri, ocean, plaje sălbatice, curățenie exemplară, oameni frumoși. Deci, pe scurt, o țară cu climat primitor și o țară predispusă să primească oameni care vor și care își doresc să ducă o viață cu adevărat în natură. Păi mi s-a părut cel mai greu munte din viața mea. Ce mi-a plăcut, e foarte tehnic, e sălbatic și nu-i pentru oricine.